Actualitatea în obiectiv cu Daniel Alexandrescu. Perspective și soluții biblice la probleme contemporane. Stimați prieteni, stimați ascultători, vă spun bun regăsit la o nouă ediție aniversară a RV București. Suntem la emisiunea Actualitatea în obiectiv. Sunt Daniel Alexandrescu și mă bucur că sunteți cu noi. Astăzi avem în studioul nostru, în studioul Prodocens, cu care colaborăm și căruia îi mulțumim pentru găzduire și pentru materialele pe care le putem realiza pentru dumneavoastră în format video și în format video. Avem un nou invitat. Ne bucurăm să continuăm seria aceasta în care evocăm istoria trecută, istoria care cumva și-a pus amprenta asupra RVE București, asupra RVE, a proiectului general a Radio Vocea Evangheliei București. Și pentru dumneavoastră, invitatul dumneavoastră și al meu de astăzi este domnul Nicu Vandici. Vă spun bun venit în emisiunea noastră, ne bucurăm că ați acceptat invitația. Bun găsit! Bun găsit și salutăm pe ascultători cu acest prilej. Ne bucurăm tare mult că v-ați făcut timp și cumva așa cu dumneavoastră încheiem seria aceasta. De fapt, am mai avut invitați din zona aceasta a managementului RV-ului și dumneavoastră în calitate de fost director al RVE. Am vrea să aflăm și de la dumneavoastră câte ceva din istorie, din trecutul, din perioada de început a lucrării. Și pentru început, cred că ar fi așa interesant să ne spuneți cum ați ajuns să fiți implicat în acest proiect frumos al Alianței Evanghelice, al celor trei culte, cum ați ajuns să fiți provocat să fiți parte din o echipă nouă, într-o slujire nouă, lucrare deosebită pentru acele vremuri în România? În primul rând, consider că a fost harul lui Dumnezeu și chemarea lui, chiar dacă n-a fost o voce, cum pretind unii, ci a fost o chemare printr-un lider al Alianței Evanghelice. A spomenit deja că în 1990 s-a înființat Alianța Evanghelică din România, prin cele trei culte, le spun și eu din nou, cred că cei mai mulți le știu, cultul creștin după Evanghelie, cultul creștin baptist și cultul creștin penticostal. Am avut plăcerea și onoarea să conlucrez cu cei care au semnat în 12 martie 92 înființarea unei asociații numite Alianța, Asociația Apostol de Radio Vocea Evangheliei, și de acolo s-au început primii pași. Trebuie să acordăm tot creditul pentru toată lucrarea aceasta lui Dumnezeu, care a dus libertate. A dus libertate în România, fără de care orice vis de genul acesta ar fi fost doar un vis, un vis frumos. De fapt, cunosc o persoană, un om deosebit al lui Dumnezeu, care era un om al rugăciunii și prin care Dumnezeu a făcut o trezire spirituală în orașul Timișoara. Eram acolo ca student, sunt într-un fel rodul Evangheliei provoite de el, fratele Olah Liviu, care, fiind un om al rugăciunii, probabil el a înțeles, Dumnezeu i-a descoperit așa ca după o perdea viitorul în sensul, cum îl spunea el, va veni vremea când Evanghelia va fi vestită în săli mari, pe stadioane și la posturi de radio și de televiziune. Și iată că au trecut cam 20 de ani după schimbările din 89, când aceste lucruri s-au petrecut și eu am fost martor și mă bucur că am fost martor la ele. Ca să revin la întrebarea dumneavoastră, a fost un moment după anii 90, eram implicat în biserica locală, ca diacon, presbiter, diverse lucrări, dar nu eram full-time și eu consideram că Domnul merită să mă implic 100%, adică cu tot timpul. Și de aceea, prima mea slujire full-time, să zicem, chiar ca angajat al Alianței Evanghelice, a fost proiectul Filmul Iisus. Și am amintiri extraordinar de frumoase, mergând cu aparatul de proiecție, fie la Târgșor,
închisoarea de femei de la Târșor, unde și astăzi se face emisiuni, se face misiune chiar din biserica noastră, se fac, sunt surori care se duc acolo, sau un eveniment extraordinar pe care mi l-a dat Domnul, să proiectez filmul Iisus în Casa de Cultură a Uzinei 23 August. Acolo unde Ceaușescu își începea, cum să zic, își demara începutul când erau alegeri. Când erau alegeri, el aduna lumea acolo și e o istorie care detalii pot să dau ulterior cui vrea să fie. A fost ceva foarte interesant. A fost primul loc unde am simțit o presiune extraordinară, și după ce am început filmul, s-a ars lampa. Wow. Mulțumesc lui Dumnezeu că m-a inspirat și am avut o lampă de rezervă. Am stat puțin, am cerut scuze, am pus lampa de rezervă și am putut să proiectăm filmul. Și într-adevăr, prin filmul Iisus, în toată țara a fost rod pentru Dumnezeu. Pentru că a fost acest film Iisus, după Evanghelia după Luca, a adus rod pentru că era Evanghelia, practic concentrată și chemarea lui Dumnezeu la credință și la pocăință. Deci, fiind deja în... chiar angajat al Alianței Evanghelice de câteva luni, atunci când frații din conducerea Alianței Evanghelice au hotărât că se va demara proiectul acesta, proiectul de radio, un proiect ambițios într-un fel, 12 stații de radio în puncte, orașe strategice din țară, așezate în așa fel încât dacă s-ar fi acordat putere de emisie suficientă fiecare stație, ar fi acoperită toată țara. Sigur, lucrurile n-au decurs după dorința noastră, pentru că au fost piedici multe și putem vorbi și despre aceste piedici la un moment dat, dar am acceptat cu bucurie. Eram tânăr, eram sănătos, eram disponibil și crezând că în acest proiect greu și dificil, Dumnezeu ne va ajuta. Și asta a fost și credința și dorința și faptul că realizarea că Dumnezeu într-adevăr ne-a ajutat pas cu pas să mergem înainte. Slavă Domnului! Practic, dumneavoastră ați fost unul din cei trei directori și ați deținut funcția de director administrativ. Da, asta a fost denumirea inițială a funcției, deși față de autorități a trebuit să ne spunem director general, pentru că răspundeam de tot ce însemna cererea licențelor de emisie, apoi tot ce ținea de autorizarea stațiilor de emisie. Sigur, trebuia să ai un studio de producție, dar trebuia să ai o stație de emisie. Și toate aceste lucruri erau sarcina dumneavoastră. Erau în principal în sarcina mea. Sigur, n-am făcut lucrul acesta singur. Eram o echipă de trei directori, din care au rămas doi efectiv. Eu și Ieremia Rusu, profesor și rector, știu, la Institutul Timoteos din București, Fraților Creștini după Evanghelie. El mi-a fost de mare ajutor și oricând era greu, ne sfătuiam. Și așa cum am povestit mai devreme, am circulat prin multe părți din țară, pentru că pe lângă faptul că aveam de lucru în București, relația cu CNA, pregătirea acelor lucruri cu care trebuia să mergem la CNA, da. Dosare, documentație și inclusiv acea casetă de producție ca să demonstrăm că putem să facem program de radio. Trebuia să mergem în toate cele 12 locuri din țară, unde vizitam bisericile, încurajam să sprijine lucrarea, ne întâlneam cu comitetul local radio, care era în fiecare oraș în care erau propuse stații. Ei ne recomandau persoanele pe care le considerau apte, din punct de vedere spiritual în primul rând, că asta se punea în primul rând problema, că din punct de vedere practic sau profesional niciunul nu era pregătit. Sigur, s-au făcut lucruri, s-au făcut pregătire, dar ulterior. Apoi trebuia să vizionăm locurile unde... să găsim locuri unde se putea amplasa un studio de producție și apoi un studio de emisie.
În unele locuri s-a putea tot crea un link între ele să nu mai trebuiască să mergi. Altfel trebuia ca într-un loc să produci și apoi la ora de intrare emisie cineva să fugă acolo și să pornească emisia, așa cum de fapt s-a întâmplat și la București în aprilie 94. Da, au fost ani de început, ani grei și așa, făcând materialele acestea, am mai obținut și eu anumite informații și mi s-au mai clarificat unele lucruri. Se lucra pe acele benzi magnetice, era destul de greu procesul ăsta de producție, realizarea materialelor. Da. Acum, aici o să fac o mică paranteză de unde sunt benzile și cum am avut, de fapt, benzile la noi și acele revoxuri, mașini de înregistrat mari și voluminoase și complicat de lucrat, să editez tăind banda și lipind-o. Trebuie să spun că în afara erau două proiecte în aceeași oală, să zicem, în perspectiva noastră, înaintea noastră. Una, construirea unor stații de radio cu frecvență modulată, stații cu emisie terestră, și în același timp preluarea producției pe care Transworld Radio, după schimbări, a vrut să o ducă în fiecare țară, care beneficia de programele lor pe unde scurte la început, ulterior a fost pe unde medii. Și trebuie să spun că ei au fost foarte surprinși când noi le-am spus că vom demara cât putem de repede producția. De fapt, primul studio din strada Orzari, unde a fost sediul central în acea perioadă, a fost construit cu asistența lor, cu sprijinul lor, dotarea făcută de ei, pentru că ei erau doritori ca cât mai repede producția să revină în țară. Și Dumnezeu ne-a ajutat datorită entuziasmului unor persoane și a interesului și a dorinței de a face lucrul acesta, a păstorilor care veneau să înregistreze predici autohtone, nu produse în studio, a redactorilor care asistau și erau parte și făceau materialul, puneau împreună, dar și a operatorilor care trebuia să editeze. Deci când Transworld Radio ne-a dat echipamentul, ne-a dat și, o căruță, o mașină de benzi mari, care trebuiau refolosite, nu erau noi, ar fi costat mult, dar era un aparat de magnetizat și ele erau reutilizabile și așa s-a lucrat chiar la început. Deci n-a fost ușor. Apoi, studioul din București de producție avea un rol esențial. Rol esențial pentru că prin el erau instruiți și ceilalți din alte orașe. Și apoi, având în vedere că Suceava a pornit emisia prima dată în 93, da, la 1 august, știu că am fost acolo cu ocazia aceea, împreună cu Wayne Nauman, care era un misionar de la HCGB, să ne ajute, a trebuit să producem noi programele și să le punem pe casete și ele erau duse seara la tren în Gara de Nord, cineva le prelua la Suceava și apoi în prânz, când era emisie, erau puse în emisie pe Radio UniPlus, cu care aveam un contract de colaborare. Bucureștiul lucra pentru Suceava la momentul. La momentul ăla lucra pentru Suceava și pentru Transworld Radio. Și apoi așa, încetul cu încetul, a trebuit să mergem în fiecare oraș unde s-a pornit, s-a dat startul unei stații de radio. Deci revin la faptul că au fost în plan 12 stații de radio, am fost de nenumerate ori la CNA împreună cu reprezentanți din Comitetul Local Radio al fiecărei localități la timpul potrivit, dar am primit doar 6 licențe de emisie cu timp de emisie divizat de la 2 la 12 ore. 26 ore și așa mai departe, singurele orașe care au primit 24 de ore din start au fost Oradea și Sibiu. Da.
Ei, acolo a fost muncă mai multă pentru că să produce atâta, dar deja erau 95-96, un an, aproape 2 ani în care ei au fost instruiți. Aveau deja experiență. Aveau deja experiență și apoi cu un grup de oameni din toate stațiile, în 94, au mers la Moody Radio. Ei ne-au acordat trainingul. A fost un timp extraordinar și din punctul de vedere că eu nu mai fusese, n-aveam voie să circul niciunde, din anumite motive. Și am mers în America fără să văd Europa. Și a fost o surpriză mare, dar acolo am fost bine primiți, oameni extraordinari care ne-au făcut așa să ne simțim bine. Pe lângă că ne-au instruit, ne-au făcut să ne simțim bine, au făcut un tort la despărțire, lucruri, s-au legat niște prietenii, efectiv, care au continuat apoi de-a lungul anului. Deci au fost pregătiți și la Oradea, veneau din partea organizației HCGB. Asta era, Romanian Missionary Society, Societatea Misionară Română reprezentată de fratele Țon, făcea contactul și ei s-au angajat să ne dea echipamentul de producție și de emisie pentru restul stațiilor. Deci era o colaborare, era un entuziasm. Asta vreau să spun, pe lângă că era ceva greu și implica multă responsabilitate și timp mult acordat, era o disponibilitate. Chiar tinere convertite, deși nu este o regulă, regular spune altfel, să nu implici într-o lucrare grea pe cineva, dar aș putea enumera 3 persoane, Vicky Sasu, Irina Pârvu și Oana Grigore, care au dorit și au fost printre primele alături de alții în studiul din București și erau dinamice și doritoare să sprijine lucrarea. Sigur, nu vreau să-l uit pe regretatul Cristi Țepeș, care era pregătit, dar nu putea să renunțe la postul de la televiziune, care el era reprezentantul Alianței, într-un fel, la viața spirituală din cadrul televiziunii române și era un punct strategic acolo și el a avut un impact deosebit acolo, dar a avut un impact și un ajutor mare pentru noi, pentru ceilalți. Cam asta ar fi, nu știu dacă am scăpat ceva, sunt prea multe lucruri de spus și timpul e limitat. Da, înțelegem. Sunt multe lucruri care s-au întâmplat de-a lungul acestor 30 de ani și sunt convins că ar fi multe materiale de realizat. Mulți dintre cei din echipa de atunci au emigrat în Statele Unite, în Canada, au plecat, s-au mai schimbat generațiile. Aș vrea așa un pic să ne prezentați, a zis la un moment dat că au fost ceva piedici și în anii aceia de după Revoluție era destul de greu să pătrunzi în zona aceasta a mass mediei, faci jurnalism creștin după o perioadă de îndoctrinare ideologică și după ateismul acela, perioada comunistă, în care mass media era folosită doar în scop politic și ideologic. Au fost ani grei pentru că cei din conducere au avut anumite temeri că, iată, Alianța Evanghelică va avea, eu știu ce, scopuri meschine prin aceste posturi de radio și cumva am aflat și de la domnul profesor Eremia Rusu, spunea dumnealui că au fost ceva piedici, s-a încercat cumva închiderea unor stații. Dacă ne puteți spune așa, linii mari, câteva lucruri. Cât vreau să vă spun câteva lucruri, dar până să ajungem la problema închiderii unor stații, de fapt era o manevră, nu era ceva logic și de acceptat, dar erau piedici în general datorită unor mentalități ateiste. Deci se înființase CNA-ul, Consiliul Național al Audiovizualului, care reglementa toată problematica aceasta, inclusiv autorizările stațiilor și așa mai departe. O primă piedică a fost că noi nu eram pregătiți.
Nu avem experiență. Eu am tras o concluzie la un moment dat, e o chestiune personală. Oricine după 90 a fost cât de cât doritor și era în domeniul ăsta, dacă de la ultimul sau penultimul bloc scotea o mică antenă și emitea el ceva acolo în eter, el primea experiență în câțiva ani. Și toate aceste încercări au fost în favoarea lor și ei au primit licență de emisie. Noi am plecat din start, așteptăm să se dea legea audiovizualului, să fie totul în ordine, să... Da. O altă pedică, noi ne-am înființat ca o asociație, se schimbase legea și era voie să înființez asociații, fundații, doar că atunci când ne-am vrut să ne înscriem pentru, la concurs pentru licențe de emisie, au zis, dar nu, trebuie să vă faceți societate comercială. Ei, am avut probleme cu anumite mentalități interne acum, cum să ne transformăm în buticuri. Nu ne transformăm în buticuri, dar trebuie să fim recunoscuți ca societate comercială și am funcționat multă ca societate comercială Vocea Evangheliei SRL deocamdată pe sediu central până s-au făcut sucursale în fiecare stație. Deci asta a fost o pedică, o greutate. Singurii care au putut accede, sigur, ca și asociații au fost majoritarii și atunci, da, noi având puțin. O altă piedică, chiar mare. În timpul ședințelor la CNA, când eram invitați noi, era și un reprezentant al cultelor și el venea cu o agenda. Păi la Galați n-aveți decât atâția credincioși. De ce vreți voi să aveți un post de radio acolo? Noi spuneam, dar e dorința comunității, nu e un scop în sine, radioul este un mijloc pe care oamenii să audă Evanghelia. Nu putem să vă dăm pentru că sunteți așa de puțini. Și nu spun nume, dar ne-am frământat și ne-am luptat cu astfel de mentalități. Și inclusiv auzisem o veste din Bulgaria care circula și a început să se prindă și în România. Dacă nu ești ortodox, nu ești bulgar. Dacă nu ești ortodox, nu ești român. Și vă dați mentalități foarte triste. Circula și pe atunci zvonistica. Da, circula încă pentru că erau destui care plângeau după sistem și așa și oamenii sistemului educați în sistemul acesta ateist. Aș mai spune că prin harul lui Dumnezeu, un om care ne-a ajutat extrem de mult la ședințele de CNA când mergeam acolo, a fost regretatul senator Ioan Alexandru, poet, publicist, poetul Ioan Alexandru, un om deosebit, fratele Vasile Taloș avea o relație foarte bună cu el, erau din aceeași zonă, două județe vecine, Clujul cu Sălajul, de unde era fratele Taloș, Ioan Alexandru din Cluj, zona Cluj, nu așa. El avea un fond evanghelic. Chiar dacă a studiat teologia și a studiat teologia în Germania și el avea un fond evanghelic, eu îl pun pe seama, nu, n-am fără, e o părere personală, el a crescut acolo în comunități unde erau evanghelici mulți și a fost influențat în zona aceea. Bihor, Cluj, Arad erau foarte mulți credincioși evanghelici și ei influențau societatea în sens bun. Și el venea cu noi. Era reprezentant în CNA? El era ca un prietenul nostru, ca un prieten al Evangheliei, care venea, discutam pe hol, făcea o cruce mare, intram acolo și el era avocatul nostru. Spunea, oamenii ăștia vor să facă o treabă foarte bună. Oamenii trebuie să audă Evanghelia. Nu mai rețin cuvinte, dar mă duceam la Senatul României, care era în sediul fostului PCR atunci. Sediul PCR, da, de unde a plecat Ceaușescu, de unde a zburat, dar mergeam de multe ori și luam. Am fost și la el acasă, cu fratele Taloș și spun aici o chestie. Un om credincios, un om devotat, el îi scula pe copii cu noaptea în cap, să iasă pe balcon, să audă păsărelele care mulțumesc lui Dumnezeu. Și noi trebuie să-i mulțumim el. Deci era un om pătruns de cuvântul lui Dumnezeu.
Acum, ca să mai fac încă o paranteză, îl număream înainte de 89, eram mai mulți evanghelici la cursurile lui de la universitate decât studenți. Pentru că el începea cu Geneza, unul cu unul, și te uimea. El, practic, zicea că învață ebraică, nu știu ce, care era denumirea cursului, dar el predica Biblia. Știi? Deci a fost un om extraordinar care ne-a ajutat enorm de mult și a venit de atâtea ori cu noi la CNA. Deci, pe de o parte, era împotrivirea unora din Biserica Ortodoxă, cum am dat exemplu mai devreme, din Suceava, dar erau suportul celorlalte culte. Fratele Taloș era un om de relații, avea relații bune cu catolicii, cu luteranii, cu toți. Prin Ioan Alexandru, Ortodox și Biserica Ortodoxă nu s-au opus și în felul acesta s-a primit. Iar dacă cineva, isteț, a beneficiat, și pot să spun Radio Total, nu spun persoane, Radio Total era atunci, care după ce s-a înscris alături de noi în aceeași frecvență, a zis, s-a făcut ca și cum el ar fi câștigat și a zis, vă dau două ore la evanghelici, două ore la adventiști și restul 20 de ore sunt ale mele. Și atunci cam așa au decurs lucrurile. Iar ca să vin acum la piedica cea mai mare, de care o aminteam, trebuie să fac lucrurile mărunte ca să vedeți problema mare. Aflăm dintr-o dată și suntem notificați de la CNA că ni se modifică frecvența de emisie de la București și de la Cluj, cea primită într-un concurs, să zicem. Da, deși era practic o audiență, îți prezentai și ce trebuia, ce cereau ei și ei decideau CNA-ul. Ne-am sfătuit toți aici, ne-am sfătuit și cu avocat, deși fratele Taloș avea și formație așa, juristă, nu cu avocat, cu jurist, da. Sora dânsului, Salonica Taloș, a fost și ea și n-am acceptat să trecem pe aceste frecvențe, pentru că în îndurarea lui era o mare capcană. De ce? Și unii n-au înțeles și m-au acuzat într-un fel, dar cred că am luat măsura potrivită. Ce mi-au spus unii din CNA, că mergând acolo de zeci de ori, spus, domnule, vor să vă pună, nu știu dacă au spus exact forma asta, dar așa am preluat-o, vor să vă pună așa ca rufele pe o frânghie. Toate denominațiile creștine, inclusiv ortodoxi, catolici, luterani, toți să vă pună pe o singură frecvență. Chiar dacă noi avem doar două ore, noi am fi primit mult mai puțin, calculând proporțional. Și atunci noi n-am acceptat să ne mutăm și atunci, la data fixată de ei, noi am întrerupt emisia. A trebuit să intrăm în contencios administrativ cu CNA-ul și cu persoanele care au decis, cu Liviu Ravei, am o hârtie încă și acum m-am uitat pe ea. Și a fost un proces îndelungat. A fost o interpelare a lui fratelui Petrică Dugulescu în Senatul României. Problema a ajuns departe la oamenii care se rupau cu drepturile omului atunci și care erau altfel gândite, bine atunci. Și a fost în final un proces care nici ei nu l-au câștigat, dar nici noi nu l-am pierdut. Dar a fost un câștig. Că de la două ore la București am trecut la șase ore. Și cred că și la Cluj tot așa a fost. Deci, interesant. Cât a durat procesul ăsta? Luni de zile. Cred că au fost luni de zile, nu știu exact. Acum aș putea verifica, dar nu asta e important. A fost o luptă intensă, stres. În perioada asta nu s-a mai emis. În perioada aia, până i-au renunțat la manevră, nu s-a emis. Nu s-a emis, dar au știut toate bisericile din țară și vă dați seama câte rugăciuni au fost,
de rugăciune a fost și Dumnezeu a dat izbândă. Chiar dacă ei n-au acceptat ideea că ne-au dat câștig de cauză, dar de la 2 ore am trecut la 6 ore în București, ceea ce a fost un mare câștig. Cred că ne-ar mai trebui, acum glumesc, un proces de genul ăsta la București, poate reușim să ajungem la 24 de ore. Da, da. Slavă Domnului că Domnul a dat biruință. Mai avem așa puține minute, da, dar aș vrea să mai abordăm cel puțin 2 aspecte. Din anii aceia de început, l-ați amintit mult pe fratele păstor Talos. Ce frați erau în CLR-ul din București, dacă vă mai aduceți aminte? Câteva nume, dacă eu nu mi-amintesc neapărat nume din CLR și nu o să spun ca să nu greșesc. Pentru că în acea perioadă, avându-i pe fratele Talos, fratele Silviu Cioată și Emil Bulgăr ca președinți de Uniuni, nu era atât de mare nevoia unui CLR atunci. Nu era atât de mare nevoia. Mai ales că am demarat, de exemplu, proiectul Intaci, care venea cu o sponsorizare. Ulterior am demarat proiectul Through the Bible, deci cu brațele deschise, respectiv itinerar biblic, care aduceau fonduri și oarecum, chiar dacă nu o duceam pe roze, lucrurile mergeau. Cred că acum e mai mare nevoie de comitet local radio care să se implice și să nu lase să moară o lucrare care Domnul ne-a dat-o și care ne-a dat-o ca să ne folosim de ea pentru ducerea mai departe a Evangheliei. Așa că fac apel la toți frații păstori, chiar dacă nu mă cunosc, nu e important, nu mă cunosc, dar știu cu cât entuziasm s-a lucrat, cu cât sacrificiu s-a lucrat, cu câtă greutate s-a obținut și nu trebuie să lăsăm să moară ceea ce Domnul ne-a dat, pentru că altfel suntem necredincioși, lucrurile încredințat. Amin, Doamne ajută! Mai ascultați RVE București? Mai ascult în general pe mașină. Pe mașină. Cel mai mult pe mașină și din când ocazional online, dar am trecut printr-o perioadă mai lungă cu probleme de sănătate a familiei, a soției și da, atunci ascult emisiuni punctuale, să zicem, cu brațele deschise sau itinerar biblic, care l-ascult zilnic și recomand. Recomand celor cu care mă întâlnesc și care nu au habar de Biblie să asculte itinerarul biblic. În primul rând le recomand să asculte Biblia audio, pentru că cum vor cunoaște credința adevărată, credința scripturală, dacă nu citesc Biblia? Și cineva, care am discutat foarte recent, persoane așa, religioase, spun, da, fiecare cu credința lui, zic, dar nu e așa. Eu nu m-aș apuca să călătoresc cu mașina cu o hartă greșită. Trebuie să avem harta corectă, bună. Și recomand să se asculte, recomand ca creștini, știu persoane din biserica noastră și sunt bucuros că știu că sigur biserica noastră ajută radioul, sprijină radioul. Știu persoane din care s-au întors prin radio, ascultând radio și sunt convins că sunt mult mai multe, eu știu una, două din biserica noastră, ceea ce e o mică parte. Trebuie sprijinit radioul. Trebuie sprijinit și mă rog ca Domnul să dea putere celor care se ostenesc acolo. Nu e ușor, nu e ușor. Chiar dacă acum ai multe programe care le poți lua și din alte părți, dar știu că există o cerință, nu știu dacă mai e actuală, ne-am lovit de ea, că trebuie să ai un anumit procent de producție proprie. Și asta presează. Da. Domnul Nicu Vandiș, ne bucurăm că ați împărtășit așa cu noi din istorie, din experiențele trecute. Revenind în prezent, RVE București așa e, într-o perioadă de reașezare, reorganizare, o nouă echipă, o nouă viziune, lucrări, proiecte noi și v-aș ruga așa, dacă aveți câteva gânduri pentru noi, echipa de astăzi, pentru ce implicați în lucrarea RVE București. Eu mă rog și eu
că am auzit anunțul că e nevoie de implicare, e nevoie de alte persoane care să vină, măcar ca și colaboratori, pentru că chiar de la început aveam oameni angajați, dar aveam și colaboratori. Și atunci fiecare să poată hotărâ în dreptul lui dacă se poate angaja aici în baza unei estimări, sigur, sau poate fi un colaborator. Din păcate, se pare că numărul celor care sunt dispuși sunt din ce în ce mai puțini față de perioada aceea, dar Domnul să scoate lucrători la secerișul lui, e un seceriș pe care trebuie să-l ducem mai departe. Evanghelia nu se schimbă, chiar dacă vremurile se schimbă, rămâneți la Evanghelie, predicați Evanghelia, o muzică bună, atenție la muzică, pentru că unii se potignesc uneori, nu spuneam, au fost doar cazuri punctuale, dar și muzica să fie cu mesaj evanghelic, verificate. Eu am ascultat în ultimele două zile mărturia lui fratelui Nicolae Moldoveanu și vedeți, ne gândim la vremurile alea întunecate, pentru că numai pentru că credeai în Dumnezeu erai băgat în închisoare și acest om și alții ca el au scris cântări inspirate după ce îi tăvăla prin mocirile sau prin așa, îi bătea, Dumnezeu le dădea inspira și faceți cumva să fie cântări inspirate care au valoare. E așa cum Scriptura e inspirată și e singura inspirată, sunt și cântări inspirate prin oameni pe care Dumnezeu i-a folosit și care au fost gata să-și dea viața pentru Domnul. Și mai fac apel la sprijin financiar. Știți cum e vorba? Evanghelia este gratuită, dar transmiterea ei costă. Gândiți-vă, frați și surori sau frați păstori, că e nevoie. E nevoie și de obicei, cei care sunt în lucrarea Domnului nu sunt plătiți la adevărata lor valoare sau la adevăratul efort pe care îl depun. Ne-am frământat și am avut și noi și în perioada început astfel de situații. Dar fac apel să se gândească, să se roage pentru radio și să sprijinească radioul. Pentru că e o unealtă, cum spuneam de altă dată și cu asta închei, radioul nu este un scop în sine, este o unealtă pe care Dumnezeu ne-a dat-o ca să o folosim, ca să ducem Evanghelia mai mult în spatele ușilor noastre, a clădirilor. Sigur, asta trebuie să o facă fiecare creștin în parte. Trebuie să fim ambasadorii Domnului și mărturisitori, dar radio e o unealtă și ajunge departe. Mai ales acum prin YouTube sau pe internet. Pe internet, pentru că chiar dacă aici sunt încă doar 6 ore, pe internet se poate asculta non-stop. Da, într-adevăr, avem acolo o altă audiență, e o audiență de 204 de ore non-stop și avem nu numai din România, avem de pe tot mapamondul ascultători, urmăritori pe internet. Da. Domnule Nicu Vandici, vă mulțumim mult pentru prezența în emisiune și a fost o bucurie, o plăcere să dialogăm pe tematica aceasta lucrării Radio Vocea Evangheliei. Vă doresc mult har, sănătate, binecuvântare și vă mai aștept așa, poate și cu alte ocazii să mai evocăm așa din trecut, din modul minunat în care Dumnezeu a folosit anumiți oameni pentru o vreme și iată s-a dus o lucrare și am primit o moștenire de la înaintașii noștri. Ne rugăm Domnului să ne ajute pe noi să o putem duce mai departe. Să o dezvoltăm spre slava Domnului. Și eu vă mulțumesc că mi-am putut reaminti anumite aspecte ale acelei perioade în care Dumnezeu a lucrat cu putere. În România a fost așa aproape o trezire prin evanghelizările din săli mari, din pe stadionul Steaua, mi-amintesc unul din ele și prin radio și astăzi prin internet. Domnul să dea izbândă. Amin. Amin. Doamne ajută! Stimați ascultători, aceasta a fost ediția aniversară RV București, 30 de ani de emisie. Ne-am bucurat să-l avem împreună cu noi pe domnul Nicu Vandici, fost director administrativ al RVE. Împreună am evocat câteva amintiri din acele vremuri de început ale lucrării. Mă
încurajăm să urmăriți aceste materiale pe care le-am pregătit pentru dumneavoastră. Le puteți găsi și pe internet. Vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc multă binecuvântare. Sunt Daniel Alexandrescu și vă încurajez să rămâneți alături de postul Radio Vocea Evangheliei, să ne urmăriți. Vă dau întâlnire data viitoare. Până atunci, fiți sănătoși!